Comoara șoricelului. Șoricelul s-a furișat pe lângă mărul cel bătrân. Soarele strălucea sus pe cer, iar pajiștea era smălțuită cu flori de toate culorile. Ce zi de vară minunată!" a spus el. Doi fluturași au trecut în zbor, purtați de adierea caldă a vântului. Șoricelul s-a luat după ei și, tot mergând, a ajuns la iaz. Deodată a văzut ceva care scânteia în apă. Ce-o fi asta?" s-a mirat el. Chiar atunci l-a sărit pe iepuraș care se juca pe malul iazului. Privește, iepurașule," a spus șoricelul, vezi ceva care sclipește?" Poate că pe fundul apei se află o comoară," i-a zis iepurașul și a plecat țopăind spre pădure. Pe o frunză de nufăr stătea Broscuța. "Nu-i vrea tu să aduci comoara de pe fundul iazului?" a întrebat șoricelul. Sigur că da," a răspuns Broscuța și s-a cufundat în apă. Șoricelul a așteptat și a așteptat și a tot așteptat. Albinuțele harnice strângeau nectarul florilor, oliberele a trecut în zbor pe lângă el, furnicile mergeau înșirate una după alta spre mușuroiul lor, dar nici urmă de Broscuță. În cele din urmă, Broscuța a țâșnit din apă dezamăgită. "Nu e nicio comoară acolo," a orăcăit ea. Șoricelul nu mai înțelegea nimic. Atunci oare ce sclipea în iaz? Tocmai era gata să se dea bătut când a apărut în zbor Bufnița. "Sclipește ceva acolo în apă," i-a spus șoricelul. Bufnița a aruncat o privire în iaz, apoi s-a uitat în sus la cerul senin. "Apropie-te de apă și privește în ea," i-a spus Bufnița. "Ce vezi acum?" Șoricelul s-a plecat peste marginea iazului și a aruncat o privire. Atunci și-a văzut propriul chip oglindit în apă. "Mă văd pe mine, desigur," a spus el. "Și în același timp vezi cum se oglindește soarele în apă," a spus Bufnița. Șoricelul a privit soarele care strălucea pe cer, apoi apa care scânteia. Abia atunci a înțeles că se înșelase. "Este doar soarele care se oglindește în apă," a spus șoricelul. "Îți mulțumesc, Bufnițo." Noapte bună, copii!